Adică Mirabela și Bogdan. Și dacă primul vlog l-am încheiat aici, să știți că nu am dormit aici atâtea zile. Și am dorit ca și cel de-al doilea vlog să-l începem tot de aici, tot din Piața Trafalgar, și să vizităm o altă parte a Londrei. Da, deci de aici noi o să mergem pe bulevardul Whitehall, care face legătura între Piața Trafalgar și Westminster. Și da, haide să-i dăm bătaie. Acest bulevard adăpostește numeroase instituții guvernamentale ale Regatului Unit și strada își trage numele de la Palatul Whitehall, care în perioada medievală era cel mai mare palat din lume, având peste 1500 de camere. Și care, din păcate, în anul, cred că era 1698, ars aproape în totalitate într-un incendiu. În spatele meu se află trezoreria maestății sale. Acest departament se ocupă cu controlul finanțelor publice. Aici este Horse Guards. În aceste locuri, acesta și acolo, sunt doi soldați călare pe doi cai frumos împodobiți, iar turiștii sunt foarte bucuroși pentru că pot să facă poze cu ei. A fost construit inițial în mijlocul secolului al XVIII-lea și inițial a avut funcția de cazarmă și de grajduri, iar ulterior a devenit un important cartier general militar. De la Horse Guard se ajunge foarte ușor la St. James's Park, care este cel mai vechi parc regal din Londra și care are o suprafață de circa 23 de hectare. E acolo în spate. Chiar în spatele nostru acum. Governor House este biroul ce reprezintă Scoția și afacerile scoțiene în Marea Britanie. Acest departament este responsabil de sprijinirea primului ministru și a cabinetului regatului Marii Britanii. În spatele meu se află un monument dedicat femeilor din cel de-al doilea război mondial. În spate se află monumentul de Cenotaph. Acest monument a fost dedicat în memoria soldaților care au pierit în primul război mondial, iar trupurile lor nu au mai fost niciodată găsite. The Cenotaph derivă din limba greacă și înseamnă mormânt gol. În spatele meu se află The Foreign Office. Acest departament este responsabil de promovarea interesului Regatului Unit în afara țării și este responsabil și de teritoriile Marii Britanii de peste mări. Da, așa am ajuns și la Downing Street, mai exact la numărul 10, unde mai este Boris Johnson. Și de toate hotărârile importante pe care trebuie să le respectăm. Da. Primii miniștri ai Marii Britanii au locuit la această adresă încă din anul 1732. Vă dați seama ce tradiție! Haideți să vedem dacă putem să prindem ceva mai aproape. How are you? Bulevardul Whitehall. Imediat ajungem în Piața Parlamentului și aici este Big Ben-ul, Westminster Abbey. Sunt o groază de locuri frumoase care merită vizitate. Și da, hai să vedem. Să luăm pulsul locului. Și acum ne aflăm în Piața Parlamentului. Aceasta a fost construită în anul 1840 pentru a-i conferi un cadru mai deschis palatul clădirii Parlamentului. Din anul 1926
a fost considerată primul sens giratoriu al orașului Londra și adăpostește foarte multe statui ale unor faimoși oameni politici și generali. Aflăm în fața superbei catedrale Westminster Abbey. Această catedrală gotică a fost construită în secolul al XI-lea, iar de atunci până în prezent a găzduit circa 38 de încoronări. Este locul unde sunt înmormântați cei mai faimoși regi și regine ai Marii Britanii. În anul 1997, aici a avut loc în ceremonia de înmormântare a prințesei Diana. În această impresionantă clădire este o curte numită Dean's Yard, iar acolo se află una dintre cele mai vechi școli din Londra, și anume școala Westminster, și a fost fondată în 1540. Este cunoscut faptul că părinții trebuie să scoată foarte mulți bani de buzunar pentru ca copiii lor să participe la cursurile acestei școli, dar educația are un cost. Și dacă vă spuneam despre catedrala Westminster Abbey că este cea mai veche din Londra, în aceeași curte se află și Biserica Sfânta Margareta. Această biserică aparține casei comunelor și de multe ori aici se organizează nunți, am putea zice, a societății mai înalte, nu? Da, pentru că nu vine oricine și își face nuna aici, în Parlament. Sau bine, poate să vină oricine, atâta timp cât are un buzunar generos. În spatele meu se află turnul bijuteriilor. În acest loc, regii obișnuiau să-și păstreze bijuteriile și comorile cele mai de preț. Și la loc de onoare, parcă păzește Palatul Parlamentului, se află regina Boudicea, care în anii 60-61 după Hristos a condus triburile celtice de pe teritoriul Marii Britanii în lupta împotriva Imperiului Roman. Și am lăsat pentru sfârșit cireașa de pe tort, ca să-i spunem așa, și anume Palatul Parlamentului sau Palatul Westminster, care a fost proiectat în 1834 de arhitectul Charles Barry, datorită faptului că Palatul Westminster, care se afla înainte aici, a ars aproape complet într-un incendiu. Astăzi, palatul este în amenajare, din păcate nu se prea vede mare lucru. Este construit într-un stil gotic, adăpostește două camere, și anume camera lorzilor și camera comunelor. Numele turnului nu este Big Bang. Big Bang este numele clopotului de circa 14 tone. Da. Turnul are o lățime de 96 de metri. Și aici se încheie vlogul de astăzi. Vă mulțumim că ne susțineți. Dacă v-a plăcut, avem aceeași poveste ca la toate. Dacă v-a plăcut, dați-ne un like, un subscribe. Și ne vedem la următorul vlog. Pa!